Salutare, prieteni! Eu sunt Răzvan și aici este o casă cu acvarii. Împreună cu Cristina ne ocupăm de tot ce înseamnă acvaristică pe aici, de la mentenanță uzuală până la tot felul de proiecte interesante. Mă gândesc de ceva timp să încep un canal de YouTube. Efectiv, se întâmplă foarte multe lucruri pe care eu cel puțin le consider interesante și cred că ar fi interesante și pentru voi. Dar am amânat și am tot amânat. Pentru că, știți cum e, îți găsești tot felul de scuze. Nu mă pricep la asta, n-am aparatura necesară, nu-i momentul acum. Am zis, gata, săptămâna asta mă apuc și dăm drumul la canal. La începutul săptămânii mi-am secționat câteva tendoane de la mână, stat un pic internat, foarte drăguț. Și gata, nu mai pot să mă apuc de YouTube, că n-am mâna dreaptă. Am vrut să transform chestia asta într-un avantaj. Și anume, și așa nu mai pot să fac multe alte lucruri, măcar să dau din gură, cred că pot. Ideea cu YouTube-ul este de a împărtăși cu voi tot felul de lucruri care se întâmplă pe aici. Când m-am apucat eu de acvaristică, lipsa informației era o problemă reală. Știai ce să faci cu peștișorii respectiv de la tipul de la care i-ai cumpărat. În cazul meu mă duceam într-un târg de pești și auzeam sfaturi. Problema era că foarte des sfaturile erau contradictorii. Și mai găseam două cărți de acvaristică la Biblioteca Județeană. Și pentru vremea respectivă, adică prin 95, informația din acele cărți era un pic depășită. Nu se mai făceau acvariile cum descriau acele cărți, dar au ajutat foarte mult. Pentru început. După care au început informații contradictorii. Unul zicea că pescui sare în acvariu. Altul zicea că golește toată apa când faci schimbul de apă la pești, freacă acvariu cu detergent și fierbe cu frișul. Și neapărat trebuie să pui apă sfințită înapoi. Nu știu, chestii de genul ăsta. Una peste alta am început să-mi testez eu ideile respective. Pentru că nu se potriveau cu realitatea. Am început să testez, am început să învăț prin proprie experiență și ușor, ușor ajungem la ziua de azi, în care informația este peste tot, informație în stânga și în dreapta, ne scăldăm în informație și nu știm cum să o triem pe aia rea de aia bună. Nu întotdeauna lucrurile sunt albi și negre, nu există rea bună, dar există informații false. Asta e clar. Despre informațiile adevărate pot fi discuții. Dar le putem testa. Și ca să nu trebuiască să o faceți voi, o să încerc să o fac eu pe aici. Testăm tot ce ne dă prin cap. În canalul ăsta de YouTube e greu să-l structurez. O să încerc să, poate cu timpul, poate pe măsură ce mai învăț una alta, să creez o oareșcare structură. Poate o să fie videoclipuri educative, în care, nu știu, cum construim un acvariu, cum hrănim corect peștii, cum spălăm un filtru și așa mai departe. Vom vedea. Dar prima idee cu care am pornit este să încerc un fel de videolog. Ce se întâmplă pe aici? Random stuff, în fiecare zi altceva, mă trezesc că am o boală la nu știu ce pești, cum o tratez, îi scăpăm, nu îi scăpăm. Mă trezesc că au depus nu știu ce pești. Mă trezesc cu niște icre și nu știu ce-i cu ele, ale cui sunt. Apar niște puișori. Cum creștem puișorii respectivi? Încercăm să facem o parte de do-it-yourself. Să creăm singuri un filtru. Nu știu, nu vine în cap acum, dar sunt multe idei de genul ăsta. Vin pe parcurs. Și vom vedea ce mai fi. Între timp, o grămadă de peștișori, o să încerc să-i prezint într-un videoclip viitor. Un lucru vreau să mai spun. Nu sunt o autoritate în domeniul acvaristicii, nu știu multe lucruri, greșesc foarte multe lucruri,
Nu este un canal în care să învățați cum să faceți acvaristică. Departe de mine gândul ăsta. Învăț și eu, în fiecare zi învăț lucruri noi, încerc să-mi reconfirm sau dacă ceva ce știam este greșit, să-l corectez. Învățăm împreună, cam asta e ideea, din experimentele pe care le facem de aici, din ce se mai întâmplă prin acvarii și mereu se întâmplă câte ceva, că vorbim de lucruri vii, iar viața e într-o continuă schimbare. Și să vedem ce iese.